faceți bine, ați venit la nou episod pe canal. La mulți ani, a venit 2026. Astăzi chiar nu aveam așa, pentru că n-a început nou an. Am intrat într-un nou an 2026, am început cu un videoclip. Și acum sunt plecat și chiar nu aveam ce să fac. Și am zis să fac un episod. Și chiar nu știam ce să mă joc, așa că dacă o să mai schimb jocurile. Primul joc care ne jucăm va fi House Sleeper. Ok, asta cum e House Sleeper. Adică mă mai juca, da, în fine. Așa, hai să văd casa mea. Am doar 9000 de dolari, nu sunt așa de bogat. N-am chef să aud plantele mele. Ok. Stai și gem de 252. În fine, hai să vedem primul băiat la care trebuie să facem casă. Asta chiar îmi trebuie bani, așa că mergem pe asta cea mai scumpă. Sper că n-am de cumpărat chestii, nu? Am de cumpărat chestii, nu e bine. Da, hai că nu cred că trebuie să cumpărăm atâta. Bă, voi dați și voi un like și un follow dacă vreți să ne mai jucăm acest joc House Sleeper. Frate, noi pe unde să trecem casa asta? Nu o să stau să aranjez asta pentru că asta mă plătește. Nu asta. Această doamnă mă plătește la curățenie, nu la aranjarea casei. Așa că hai să... Așa. My freaking... Fraților, voi vedeți cum sunt geamurile? Wow, foarte urât. Cum poți să stai tu? Cum să stai în murdăria asta? Ba da, văd că trebuie să pun și lucrurile la loc. Dați bă voi un like și subscribe pentru că na. Așa de început de an. Ok, ce mai am de pus la loc? Scaunul ăsta. Bă, am zis scaunul. Luăm și cutia asta de pizza și ce mai am de pus la loc? Take out trash. Doamne, ce murdare e casa asta. Da, ce mai trebuie să arunc eu? Chiar nu mai am ce să arunc. Un playroom? Nu mă, nu un playroom. Classroom zice aici, dar nu am... Astea. Bine, set... Ok, trebuie să punem aici caloriferul, că na, se vede. Clean the windows. Așa, hai să le curățăm. Foarte frumos. Clean window. Ok, asta va trebui să curățăm. Clean windows de aici. Cam murdare, bă, fraților. Și mai avem ca un window. Asta? E mai mult ușă, dar dacă se pune ca window, se pune ca window. Ok, hai să curățăm că avem ceva dirt pe aici. Doamne, ce-i pe pereți? Da. Și știu că e aici.
Dim. Bă, parcă era pe aici. Stai un pic. Asta, mă. Bine. Playroom acum. Tot va trebui să punem lucrurile la loc. Nu, hai să aruncăm primul lucru nou. Mama, așa sunt copiii ăștia la grădiniță. Așa fac copiii după ce plec de la grădiniță. Nu după ce plec. Așa fac ei în timpul zilei la grădiniță. Dacă așa fac. E cam periculos, dar nu știu, asta un fel de... Da, asta un fel de grădiniță. Cute. Oh, nu. Aici intri, da, e un fel de grădiniță. Da, ce copii. Cam ciudați copiii ăștia. Așa. Și comună. Iar mă, nu vom gunoi. Nu știu de ce am făcut asta. O să avem și baful. Uitați, mă, asta n-am văzut că era masă. Mersi pentru asta. Tap to throw away. E mai aici. Da. Ok, punem asta aici. Ce mai am? Ok, mai am scaunele astea. Îmi dau seama că era foarte greu și pentru învățătoare să ridice niște scaune. Săracele au hernie. Da, ce mai am de făcut aici? Ok, ne apucăm de dirt, că avem cam 28 dirt. Ok. Iac. Mamă, bă, dar mai mult de curățat. Da, bă, băieți, dați voi subscribe, like, share, comment, tot ce vreți. Dar mai ales subscribe ca să mai facem episoade. Ok, n-am uitat de tabla asta. Ok. Stai și aici. Uite și aici. Hai să știu. Mamă, dar și aici. Bă, frate, dar de ce așa da murdară grădinița? Nu mi-aș trimite copiii la grădinița asta. Așa fac. Cred că ăștia curăță o dată pe lună și aduc unde ăsta. Nu fie că... Wow, chiar nu dată să văd dacă nu treceam pe lângă ea. Uite, știi aici. Uite, mamă, și partea asta mai, nu? Mamă. Bine că am văzut. Mai avem încă 3. 2. Geamul. Hai că deja e mai frumos. Dăm tavan.
Frate, nu-mi dau ce? Nu dau seama unde. Păi jos e curat? Da, pare curat pe jos. Cum mai să dăm... Că asta, ok, mă pune la bani. Bine, mă pune la bani. Că nu vreau să fac asta. Vreau să Playroom, Clean Windows, să-le... Uite mă, scaunul ăsta, asta era... Așa. Clean Windows. Hai să le... ștergem. Gata. Ok, dragi cu... Până mai avem aici încă una. Ok, deci toată camera sau ce? Nu, doar partea asta. Ok, de pe wallpapers. Ok, dar sper că doar asta vor, da? O să mă costă un pic la buzul meu. Mamă, câte... 34 de dolari. 135 bani. Nu, pentru asta nu-și costă mai mult. Mă doare la buzunar, deja mă doare buzunarul pe mine. Dar de ce nu plătesc ăștia? Ok, Adrian. Na. De 45 de dolari. Ei, ba nu. Bine că n-a fost mult. Tico Trash, Playroom. Playroom sau Bathroom? Stai mă un pic la Playroom, n-am făcut totul. Playroom class. Mamă, cât am la baf. Hai să strângem rapid astea, că sunt doar 5 gunoaie. Avem noroc. Ia uite. Încă unul. Uite aici. Ok. Tap to sell. Măcar facem puțin bănet. Și acum sunt highlights. Nu-i cam mult, da. Clean Windows. Hai să clean. Băieți, episodul de mai scurt. O să termin casa și pe aia gata. Nu cred că mai fac altceva. Unde mai e unde ăsta? Am întrebare. De ce se pune asta? Că ok, dacă speli aici mâinile, dar dacă te speli aici, te întorci? Nu chiar dacă te duci aici, uite-l pe ăla. Așa, să spălăm aici pe jos. Avem ceva de spălat. Ok, va trebui să cumpărăm mai legale, pentru că am văzut că e acolo. De ce trebuie să cumpărăm atât de astea? Și era aici la AVC. A dat cineva acolo lângă. Da. Ce ziceam? Ce ziceam, frate? Ma. Ne, mă usuc. Ok. Pot să...
Fac și un pic de bani, că sper că nu mai am nevoie de tine. Așa că o să fac un pic de bani. Ok, trebuie să iau sync. Ui, da săraci. Ai. Ce-i ce, mă? Bai să am. Să cumpăr săpun. Na, finish, gata. Bă, băieți, s-a încasat banii. Gata, bă, băieți, acesta a fost primul episod din House Sleeper. Lasă un pic. Ok, nu de ce, dar că am nevoie. Da, bă, băieți, ăsta a fost episodul de azi. Eu am fost Cezar, ne vedem data viitoare. La mulți ani, dați subscribe și like. Eu am fost Cezar, ne vedem data viitoare. Pa, pa!